Bună, mă numesc Andreea și spun bine revenit pe canalul meu. Astăzi vreau să avem o convorbire ca între prietene, ca și cum ai vorbi cu prietena ta cea mai bună. Și vreau ca subiectul nostru de astăzi să fie frica. Știu că multe dintre noi, sau poate chiar toate, într-un anumit moment din viața noastră am avut frică de ceva. Dar mai ales cele care suntem mame, sunt sigură că avem și vom avea frici, chiar și când copiii noștri vor fi mari. Vreau să vă spun că și eu am frici, și eu am avut, mai ales când am devenit mamă, în momentul în care am aflat că sunt însărcinată, în momentul când mi s-a spus că sunt probleme cu sarcina și poate nu pot să o duc la capăt, dar am avut frică, dar și bucurie și inima plină atunci când am ținut băiețelul meu pentru prima dată în brațe. A fost, cred că, cea mai frumoasă zi din viața mea după data în care m-am căsătorit cu soțul și a fost o zi minunată, o zi în care visul meu de a deveni mamă mi s-a făcut realitate. Dar, în afară de asta, vreau să vă spun că am început să am frici și în momentul când m-am gândit să încep să creez conținut pe rețelele socializare, acum un an de zile, atunci când m-am apucat mai serios de ele și să postez, mai mult pe Instagram, iar după aceea pe TikTok. Mi-a fost frică în momentul în care am decis să încep procesul meu de slăbire, pentru că nu mă mai simțeam bine în corpul meu. Și Andreea de acum un an ar fi mândră de Andreea din prezent pentru progresul ei în această etapă. Mai este de dat jos, bineînțeles, dar mândră de mine și încrezătoare pentru că nu am lăsat ca frica să mă doboare și am continuat în procesul în care mi l-am pus. Vreau să vă spun că mi-a fost frică, bineînțeles, și în momentul în care mi-a venit ideea să încep să creez conținut pe această plataformă, pe YouTube, și să deschid acest canal, pentru că mi-a fost frică că voi fi judecată, că voi fi poate luată în râs sau poate că mi se va spune de ce te-ai apucat și de YouTube, nu e de ajuns ce faci pe rețelele celelalte? Dar vreau să vă spun și pe calea aceasta să vă mulțumesc la toate fetele, femeile care v-ați abonat la canalul meu, care mi-ați lăsat un mic comentariu de susținere și de încredere. Și vreau să vă spun că cu ajutorul vostru mi-ați dat puterea și încrederea să merg mai departe. Și asta mă bucură enorm de mult. Așa că vreau să vă spun că să avem frică este perfect normal. Este perfect normal pentru că suntem femei, suntem mame și poate că sunt zile când nu ne simțim destul de încrezătoare în noi, poate sunt zile când nu avem chef de nimic, poate sunt zile când avem frici și eu cred că asta este absolut normal. Este normal pentru că odată ce devii mamă, deși înainte să fii mamă, ca femeie, ai frica că poate nu ești de ajuns, ai frica că trebuie să fii perfectă, acasă, în creșterea copiilor, la locul de muncă, în viață în general. Și atunci când devii mamă, frica asta se intensifică 100%, pentru că avem frica că poate nu suntem destul de bune, frica că poate nu facem lucrurile așa cum trebuie, frica că poate emoțiile noastre sunt prea puternice sau prea slabe, frica că poate nu putem fi destul de bune pentru copilașii noștri. Sau frica că va cădea, se va lovi, frica de, nu știu, de prima zi de grădiniță, prima zi de școală, e perfect normal. Și eu, personal, vin aici să vă spun că poți trece peste frică, să nu lași lucrul acesta ca să te facă să te simți rău, să nu lași lucrul acesta să te facă să te abazi de la gândurile, de la țintele tale, de la proiectele care vrei să le faci, pentru că, deși este perfect normal să avem frică, nu este normal ca să o lăsăm să ne mănânce gândurile, să ne facă să ne simțim rău, să ne facă să credem că nu suntem îndeajuns. Pentru că fiecare mamă și fiecare femeie suntem destul de bune pentru familia noastră, pentru copiii noștri. Și vreau să spun că tu, cea care te uiți acum la mine, ești de ajuns, ești perfect așa cum ești bună în ceea ce faci, ești minunată, ești frumoasă, ești superbă și ești cea mai bună mamă pentru copilașul tău sau pentru copilașii tăi. Așa că, acum,
pe sfârșitul videoclipului, vin la tine și vreau să spun în felul următor. În săptămâna aceasta, până săptămâna viitoare, când voi urca al 3-lea videoclip, vreau să-ți spun că ești de ajuns, ești minunată, ești bună, ești perfectă și nimeni nu poate să spună contrariul. Lasă frica deoparte și dacă ai un gând, un proiect sau un vis, fă ca acest lucru să devină realitate. Pentru că tu poți, tu meriți și ești minunat. Sper din suflet ca cu acest videoclip să fii pus un gram de speranță în sufletul tău, în inima ta și să-ți dai seama că chiar dacă frica e perfect normală să fie acolo, nu trebuie să o lași să îți lase gândul că nu ești de ajuns. Te pup și te aștept data viitoare la un nou videoclip pe canalul meu Fragmente de viață frumoasă.